Salutare lume, astăzi pentru 700 de abonați o să vreau să fac un clip în care vă arăt practic setările mele de filmat, de randat și eventual din Minecraft și Nvidia. Băieți, nu vreau să vă pierd nicio secundă, așa că să trecem direct la OBS. O să vă dau și niște sfaturi cum puteți să filmați în condiții optime în funcție de ce specificații aveți la calculator. Oricum lume, înainte de toate, chiar vă mulțumesc foarte mult că m-ați ajutat să ajung la 700 de abonați, chiar creștem rapid și e un feeling foarte, foarte mișto și, bineînțeles, o să continuăm să filmăm chestii mișto. Bun, o să trecem direct la treabă, băieți. Sfatul meu pentru Minecraft: filmați cu placa video. Dacă tu filmezi cu procesorul, o să-ți scadă destul de multe frame-uri și dacă filmezi cu placa video, diferența este destul de mică. Bun. Avem aici la output, astea nu contează că sunt pentru streaming, aici la recording este important, aici vă puneți voi unde filmați, dar ideea este voi folosim recording quality, high quality medium file size, filmăm MKV și avem encoder NVENC. Encoderul ăsta este de la placă video Nvidia. Dacă aveți o placă AMD, are și ea un encoder, numai că eu am avut un RX 590 și era destul de pareză encoderul. În fine, puteți să faceți niște teste, dacă aveți NVENC, use it. Dacă nu încercați aici H264 sau X264 low CPU usage sau ăla de la AMD, dar NVENC este cam cel mai top. Și după cum puteți observa, eu și filmez în C, pentru că dacă filmez în D, care este hard drive, îmi sacadează filmările, așa că și asta poate fi un motiv dacă vă sacadează filmările. Acum filmez pe SSD și chiar nu mai are nicio problemă. Bun, aici la audio nu e prea important. Vă puneți aici chestiile voastre, dar la video 1920 pe 1080 și aici trebuie să puneți fractional FPS value ca să vă apară astea și să puneți 240 FPS. Ce face 240 FPS? Face motion blur ăsta, mișcă o fereastră, se mișcă super forță, mouse-ul se mișcă cu motion blur și e foarte interesant. În funcție de cât mai multe frame-uri ai, teoretic ai mai mult motion blur, numai că de la 360 în sus e o diferență destul de minimă. Dacă vreți să filmați cu motion blur, puteți faceți asta, dacă nu, puneți frumos aici 60 FPS. Dacă vreți să filmați în 240 de FPS și nu vă ține calculatorul, încercați să vă reduceți rezoluția la 1280 pe 720, dar tot să randați în 1080p și așa o să fie un fel de upscale care nu o să se vadă la fel de bine ca 1080p curat, numai că tot o să fie destul de ok. Băieți, dacă aveți Intel, slabe șanse să reușiți cu OBS, nu știu, încercați alt program, că OBS nu e prea să pun pentru a filma, să zicem, în mai mult de 60 de FPS-uri cu Intel HD Graphics, dar în fine. Și aici la hotkeys, astea nu prea contează, am eu start recording, stop recording și la advanced nu am modificat nimic. Și aici în OBS mi-am pus eu niște chestii, l-am personalizat să fie cel mai forță OBS ever. Ideea este, ce vreți să faceți este să vă puneți stats ăsta pe care cred că l-ai la view. Docs, stats. Practic aici o să vă arate frames missed due to rendering lag și skipped frames due to encoding lag. Vreți să aveți astea la 0. Dacă aveți setări prea bune pentru calculatorul vostru, o să aveți frames missed, skipped frames, deci scădeți un pic din setări. O altă chestie, nu puteți filma cu două audio track-uri dacă filmați output mode simple, deci ghinion. Ok, da. Și cum filmez eu Minecraft-ul? Cu Game Capture. Acum orice joc filmez, joc în full screen și filmez cu Game Capture, care are Capture Any Full Screen Application, pentru că așa mi se pare că îți dă cele mai puține erori. În trecut am avut probleme, dacă îi dai așa, da, dacă îi dai Capture Any Full Screen Application e ok. Și cam astea sunt setările de aici. Bun, băieți, avem și niște setări la microfon ca să se audă cel mai bine. Deci aici la mic aux dăm pe filters și practic am un compresor care are setările astea. Nu vreau să vi le explic, că nici eu nu le înțeleg, dar dacă vreți să încercați puteți să le copiați. Și un limiter pe -3, practic dacă țip nu o să facă clip microfonul. Dacă aveți lag puteți să încercați să dați click dreapta și să debifați Enable Preview și asta vă va ajuta dacă aveți o placă video mai slabă. Și după cum ați văzut, eu filmez MKV, ca tu să faci filmările MP4 să intre în Vegas, trebuie să te duci la File, Remux Recordings, să nu le băgați în seamă pe astea. Bine, să zicem că astea nu e, ok, Clear All Items. Să vă duceți la 3 puncte, mă rog, în fine, să vă alegeți filmările voastre, să zicem că vreau să editez filmarea asta, îi dau Remux, gata, sunt făcute în MP4, simplu și ușor. Acum haideți să trecem la Sony Vegas, băieți, să zicem că avem aici un clip random și vrem să îl edităm. Este foarte important să aveți click dreapta, switches, use project resample mode
și să vă duceți la piulița asta și să dați Resample Mode, Smart Resample, asta dacă vreți să aveți Motion Blur. Dacă nu vreți să aveți Motion Blur, dați click dreapta pe clipul pe care vreți să-l editați, dați Switches și dați Disable Resample. Bun, acum să vă arăt setările de render. Eu am Vegas Pro 18, dar de la 14 în sus sunt cam la fel. Este Magix AVK AAC MP4, dacă aveți Sony Vegas-urile alea vechi care sunt gri, o să fie, cred că Sony AVK AAC MP4, dar este aproximativ aceeași chestie. Eu, băieți, folosesc aceste setări pentru absolut toate clipurile pe care le randez. Practic poți să-ți faci un template, să zicem iei de aici un 1080p 60 fps și modifici după setările mele. Frame size 1920 x 1080, frame rate 60, nu 59.94, nu știu de ce există asta, dar 60, efectiv 60 de frame-uri. Fiți sigur că debifați astea două, pixel aspect ratio 1 și aici bitrate-ul pe care îl folosesc, bitrate maxim 70 de milioane și average 50 de milioane. Ce e important este encode mode. Main concept AVK înseamnă că randezi doar cu procesorul, ceea ce e cel mai lent, dar dacă ai o placă video, aici nu contează, poate să fie și Intel, că o să randeze mult mai repede. E important să nu folosești main concept, să folosești gen encoderul de la placă video. Eu, pentru că am Nvidia, am Nvidia encoder, și chiar își face treaba, dar și un Intel QuickSync Video sau un AMD, nu știu cum se cheamă la de la AMD, chiar își fac treaba și alea pe partea de randat. La audio, nimic special, cred că e la fel. La project, în schimb, să puneți video rendering quality pe best. Și cam astea sunt setările de render. Acum vreau să vă arăt cum fac upscale la clipuri. Practic eu îmi fac toate clipurile 1080p, dar pe alea de Minecraft le fac upscale la 4K ca să se proceseze mai bine pe YouTube. Cum fac asta? Cu FFmpeg. Dacă ați pe auzit de FFmpeg, nu vă speriați că de fapt e foarte simplu, chit că e foarte complicat de folosit programul. Dacă ai un script, este chiar lejer. Practic eu am acest convert.bat și dacă îi dăm edit, face aici niște chestii care îți fac ăsta să se randeze în 4K. Și practic eu aici îmi trag o filmare, să zicem că asta este o filmare, tocmai am randat un clip în 1080p, îl pun aici în folderul ăsta, dau convert.bat și acum el o să-l randeze în 4K și în vreo 15 minute o să se închidă CMD-ul și o să fie 4K. Dacă ne uităm la upload-ul ăsta, vedem că este 3840 pe 2160 și ăsta intră direct pe YouTube. Nu mai fac nimic altceva, dar la clipurile care nu sunt cu Minecraft cu Motion Blur nu fac asta pentru că nu are rost să le faci 4K, că nu știu, doar pe Minecraft mi se pare că merită. Bun, băieți, o să vreau să vă arăt setările mele de la Nvidia. În primul rând mi-am făcut overclock la monitor la 75. Dacă aveți un monitor 1080p de 60 de Hz, chiar vă recomand să încercați să-i faceți overclock. Băieți, dacă nu știți să vă faceți overclock la monitor, nu o să fac acum un tutorial, că poate unii aveți AMD sau Intel. Este un programel, puteți să găsiți 1000 de tutoriale pe net cum să-ți faci overclock la 75 de Hz, dar eu v-am zis, s-ar putea să nu vă meargă dacă aveți monitorul conectat prin VGA. Acum setările din Nvidia nu sunt prea priceput, dar o să vă zic ce am schimbat. Ăsta este cel mai important. Power Management Mode e default pus pe Optimal Power, dar trebuie să fie pus pe Prefer Maximum Performance. În rest, cam atât pe partea de Nvidia. Hai să vă arăt și setările mele de Minecraft. Bun, băieți, pentru setările de Optifine avem un fel următor. Graphics Fast, Smooth Lightning minimum 50%. Am jucat așa toată viața mea, așa am obișnuit, nu pot să-l schimb. GeoScale pe largi. 8 chunk-uri, acum de când ne-am făcut upgrade la calculator ne permitem și noi am făcut upgrade de la 6 chunk-uri la 8. View Bobbing On, Dynamic FOV Off, Use VBOS On și aici în rest n-am prea schimbat. Ce este important este la performance să aveți Smooth FPS Off, Fast Render On, Lazy Chunk Loading Off. Bine, voi puteți să faceți teste să vedeți, poate vă merge mai bine cu ele pe alte setări, dar eu vă recomand să le țineți cum v-am zis eu. Și în rest cam atâta pe partea asta. FOV 97 și controlele mele le am și în descriere. 80 senzitivitate, DPI 800, mouse acceleration oprit, drop-ul e G, 6 și 8 sunt butoane laterale de la mouse, 9 e C, F5 e F5, zoom e V și sprint e X. În rest cam astea sunt setările mele, băieți. Cam asta a fost clipul, am vrut să-l țin foarte punctual și să nu vă pierd timpul cu chestii inutile. Din nou vă mulțumesc pentru 700 de abonați, eu am fost Azdos și noi ne vom vedea data viitoare. Salut!